Rila e purilă și cărăbușul cu aripioare de aur. Soarele ardea din zi în zi mai puternic. Săpada se topea. Pârâia și argintii cântau un cântec vesel, alergau sprintene prin pădurice. Un fir de iarbă scoase deodată capul la lumină. Apoi încă un firișor de iarbă, subțirel și încă unul și încă unul din ce în ce mai multe printre firele de iarbă, se văzu și un ghiocel. Clătina capul mulțumit în adierea vântului. Apoi, lângă ghiocei, mai răsăriră încă o sumedenie de flori. Venea primăvara. Din scorbura unde și avea culcușul, un iepuraș privi curios în jurul lui. Avea urechi cenușii lungi, tare lungi, și o codiță albă care tremura mereu. Iepurașul se uita mirat către flori. Se gândi. Ehe, se duce cu mătra iarnă. Se duce. Și clătina bucuros din cap. Apoi ieși din scorbură și vesel începu să se plimbe prin iarbă cântând. Eu sunt rilă iepurilă, de dușman eu nu am milă. Iepurilă cel voinic nu se teme de nimic. Cum cânta așa? un cărăbuș micuț care ședea pe o floare îl striga. E purilă, e purilă, ce mai faci? Dar cine ești tu? E purilă, se uită în dreapta, se uită în stânga, se uită în față, se uită în spate, dar nu văzu nimic. Aici sunt, aici sunt, pe floare, băzâi cărăbușul. Cum? Tu mă strigai, prichinderule?" Întrebă iepurilă, privind cărăbușul care avea aripioarele scântâietoare ca de aur. Ce vrei cu mine? Hai să fim prieten! Eu sunt cărăbușul cu aripioare de aur. Hai să ne jucăm împreună! Nu vrei? Bă da! Hai să ne jucăm împreună, cărăbușule! Și au început să se joace de-a ascunsele. Se pitea cărăbușul după o floare îl căuta iepurașul. Se ascundea iepurașul, spura cărăbușul până îl găsea. Și rilă iepurilă cânta mereu. Eu sunt rilă iepurilă, de dușman eu nu am milă. Iepurilă cel voinic nu se teme de nimic. Cântecul lui intră și în vizuina ursului. Ursul se trezi, întinzându-și somnoros lapele, la Păși afară din scorbura în care dormise întreaga iarnă, apărând trept în calea lui iepurilă. Era un urs bătrân și mare de tot, care clămpănea înfometat din fălci. Mor, mor, eu sunt ursul cel bătrân, am dormit toată iarna și acum e foame. Am să te mănânc, iepurilă! Și ursul se linse pe bot. Fi! ce foame mie! Cât era de voinic iepurilă, dar inima îi se făcuse cât o gămălie de ac și ticăia repede, repede. Ce să mă fac, ce să mă fac, se gândea el, acum pune laba pe mine. Și deodată ursul înfășcă de urechi și ridică. Îl ținea în labă sus, deasupra pământului și îl privea mulțumit. Ce mai mâncărică bună fac eu din tine!" mor, mor, mor. Dar iată că iepuril auzi un bâzit. Era cărăbușul cu aripioarele de aur, care văzând că iepurile e gata să fie mâncat, își puse în gând să-l scape și îi șopti. Iepurilă, iepurilă, nu-ți fie teamă, te scap eu. Și ce să vezi? Cărăbușul începu să se plimbe pe nasul ursului, îi intra apoi în ureche și începu să-l gâdile mor, mor, mormăi ursul supărat către cărăbuș. Lasă-mă în pace! Băz, băz, îi băzâia cărăbușul mai departe la ureche. Ursul își scutură mâniat capul. Dar nimic! Cărăbușul băzâia mai departe. Ei, lasă că ți-arăt eu, se gândi ursul și ridică laba dându-i drumul lui iepurilă. Nici nu se gândea la el. Deodată se izmic cu laba peste ureche Te-am prins, cărăbușule! Ursul se lovise tare, tare de tot Îi țiuiau urechile de durere Dar cărăbușul fugise de mult Și acum alerga împreună cu iepurilă să scape de urs Și bâz și lipa-lipa, și bâz și lipa-lipa Fugeau cei doi prieteni, fugeau mereu Dar tot cărăbușul o lua înainte Striga iepurașului Hai mai iute, iepurilă, stai că vin acum. Hai mai sprinten, haide, hai, că ne ajunge și e vai. Până să-și dea seama ursul, cei doi prieteni erau acum departe. Ursul nu mai putea să-i ajungă. Se așeză supărat și obosit pe iarbă, gândindu-se cât de ușor fusese păcălit. În timpul acela, iepurilă și cărăbușul cu aripioarele de aur ajunseseră departe. Iepurilă se așeză obosi la umbra unui pom, cărăbușul stătea și el pe un firicel de iarbă. Ei, bine că am scăpat, spuse iepurilă. Acum, hai să ne jucăm mai departe, spuse cărăbușul cu aripioarele de aur. Hai! Și s-au jucat cei doi prieteni până seara târziu, bucuroși că scăpaseră de ursul cel fioros. Și am încălecat o șa și v-am spus povestea lui rilă iepurilă și cărăbușul cu aripioare de aur. Pe curând, copii.